și Deci, stai așa, ce vrei de la Moș Crăciun cadou? vreau ăla mai cu mașina și care merge ăla care... Lego. Da, Lego ăla mare, cu cutia care este alea și cum cine se cheamă asta? Asta e Luigi. Luigi, cu mașina, cu Mario, văd cine câștigă acasă. Am înțeles. Văd nu destugă zi. Aia care vine aia care bate și care vine cu vin și bată până le da afară din jocul ăla. Ok, da, Moș Nicolae. La Moș Nicolae ce-ți dorești? Moscălaie nu e zis aici. Ba da. Nu știi că faci Sunt înghețuri? doi sau trei? Da, Ce sunt sunt doi. cu doi? Sunt doi. Păi unul vine pe 6 decembrie, Moș Nicolae. Știi când îți faci ghetuțile de Moș Nicolae? Anul trecut mai ții minte că ai primit? Ce ai primit anul trecut de Moș Nicolae? Când ți-ai făcut ghetuțile? Mi-a lăsat o poză. Azi că o să căutăm poze să-ți arăt. Da. Deci vine și Moș Nicolae. Pe 6 decembrie vine Moș Nicolae. Da. Eu am găsit poza aia a mine, care nu vedeam. Nu știi că ți-a trimis aia cu orășelul, cu mașinuții și cu străduții Da, și cu avionul, da, aeroportul. da. Aia ți-a trimis Moș Nicolae anul trecut. Și mami, altă dată Și ce ți-a mai dat am Moș? felicit zi. Aveam sedusul, o să aveam eu. Și mă simt din ăla cu camionul ăla, până am să mă felicit din nume. Să fărăm eu felicit până te iubesc. Ui, și eu te iubesc. Da. Eu facem din nou zi. Să ne pregătim? Păi da, trebuie să ne... Da, eu ne pregătim. Da, da, mai e puțin până la Moș Nicolae, da, trebuie Eu să... vin și moscă sună aici, da, un cadou frumos, fără bentenul ăla care se face negru pe față. Auzi, da, Ăla nu mai îmi place, tata cu el. Hus. dar ce vreau să zic, dar trebuie să-ți faci ghetuțele pentru Moș Nicolae, știi, nu? Mami, ce ghețuri avem mescălaie? La mescălaie o fie fi felicit. Păi trebuie ghetuțele care ne încălțăm noi, să le curățăm, încălțările noastre, să le curățăm. Că mă duc în cameră, văd. Nu, cumpărăm niște ghetuțe. Da? Da. Dar când vină toată ziua, mă scăsun și... Moș Nicolae vine la ghetuțe. Mai lăsăm pe ghețuțele alea